Bună să vă fie inima, dragi prieteni! Ce săptămână nebună! O diferență de 7%, 7,2% între Nicu Șordan, care devine nou președinte a României, și George Simion, care după ce și-a revendicat în două rânduri victoria, cu toate că era clar că nu o să câștige, a revenit cu un mesaj, o să vă arăt imediat, un mesaj, cred că era înregistrat, nu cred că era făcut după alegeri, pentru că a fost dat acum de dimineață, parcă, a fost dat până la orele 1, știu sigur asta, pentru că am urmărit până la orele 1 jumate, cam așa, am urmărit și George Simion, erau mesajele încă pe Facebook, că a câștigat și a revendicat victoria. După tot circul pe care l-a făcut săptămâna trecută, în Franța, după ce el personal și-a închis conturile, mă rog, și le-a suspendat, că dacă și le-ar fi închis era foarte bine, scăpam dracului de el, acum nu mai îl vedeam pe TikTok și pe Facebook. Totuși, diferență de aproape 1 milion de voturi între Nicușor și George Simion. Între România bunului simț, a decenței, și cealaltă Românie, care e destul de mare. 5 milioane de oameni, peste 5 milioane de voturi pentru Georgica Simion, care, după ce s-a comportat execrabil în Franța, n-a fost la nicio dezbatere săptămâna trecută, a fugem de dezbatere ca și dracu de tămâie, așa fugem de dezbatere Georgica Simion. Da? Totuși, 5 milioane de oameni l-au votat pe acest ipochimen. Și ce mai grav, oameni care trăiesc foarte bine și muncesc în Europa. Da, am văzut și ieri, nu o să vă arăt mizeria aia de la Dortmund, unde se îmbulzeau ca vitele să voteze. Nu o să vă arăt nici ce se întâmpla în Italia, când un berbec a amenințat un reprezentant al unui partid politic, în speță USR, și îndemna lumea, era să voteze cu Simion. Și mai era și un bețiv cu el care striga Rusia, Rusia, Simion, Simion. Bă, Rusia, Rusia, dar voi lucrați în Italia, mă, nu în Rusia. Ce-ar fi să plecați voi frumos să vă facă ăștia din Italia pachet? Pătăți rusofilii ăștia, care scuipați pe Europa și pe valorile europene, să vă facă pachet și să vă trimită în Moscova. Sau la San Petersburg. De ce să stați voi la Roma sau la Milano? Și să munciți acolo pe mii de euro. Și apoi să scuipați valorile europene. Fi-vă rușine să vă fie. Acum vreau să continuăm într-o notă mai de sărbătoare, mai optimistă. Ia uzi. Da, drăguț, nu? Sunt o declara că sunt președinte al României și vă rog să lăsați toți românii care în acest moment sunt la cozi să-și exercite democratic dreptul. Aia care fugeau în haită și au sărit rândul. Câștigătorii clari ai acestor alegeri. Câștigătorii nesimțirii. Victoria în numele poporului român. Zici că e Mussolini, așa și întoarce mecla într-o parte. Poporul român a decis astăzi că vrea o schimbare reală. Da. Deci o ținut-o așa 10 minute. Vă las link în comentarii, că nu pot să-l
pun la bot așa ceva. Cei de la Podul au reacționat imediat și au spus ireal. Și eu am reacționat și am scris, o să vă arăt imediat ce am scris eu. Impostorul Rusiei se declară președintele României. Am câștigat. Sunt noul președinte a României și redau puterea românilor, afirmă George Simion cu vădită intenție de a nu ține cont de alegerea românilor. După care, o să vă arăt și chestia asta, dar înainte vreau să vă arăt. Aș vrea să-l felicit pe contracandidatul meu, Nicu Șordan. A câștigat Ce sfârșit! A fost voința poporului român. Vreau să mulțumesc celor peste 5 milioane de români care și-au pus încrederea în mine. Cum ați putut să-l votați? 5 milioane pe ăsta. Dezamăgi. 5 milioane de oameni au votat cu măgarul ăsta. Decât încrederea lor. Cu bagabontul ăsta. Am fost singuri împotriva unui întreg sistem, singuri împotriva tuturor. Sunt mândru de voi și sper că v-am reprezentat cu cinste. Este timpul să continuăm lupta noastră pentru dreptate, pentru adevăr, pentru familia naturală, pentru credința creștină și pentru libertate. Vom fi în continuare o parte importantă și semnificativă a societății românești. Vă rog pe fiecare dintre voi să nu abandonăm. Nu abandonăm. Mergem până la capăt. Cu rușii. Până la capăt cu rușii. Este bă, nu ții greu. Tras cu rușii, mă, și tu și căcatul ăla de Georgescu. Al înfrângerii. România, ați pierdut? Român, trebuie să fie pe primul loc. Dar nu cu tine, dar nu cu tine, bagabontule. Pe primul loc este poporul român cu Nicu Șordan, care, se știe, 2 medalii olimpice de aur la matematică. Dar să vedem ce scandal lumea. La un moment dat, ba nu aici, aici, asta îmi place foarte mult. Rusia, nu uita, România nu e a ta. Rusia, nu uita, România nu e a ta. Toți care ați pus botul și ați votat cu nenicul ăsta, cu Simion, ați pus botul la propaganda rusească, așa să știți. Da, aveți timp, 5 ani de zile să vă treziți, o să fim și noi aici să vă explicăm, să vă convingem, să vă arătăm lumina, pentru că trăiți în întuneric, într-un întuneric foarte, foarte mare. Se zice că vă luați lumina de la Kremlin. Acolo nu-i lumină, acolo e beznă. Vă luați bezna de la Kremlin. Da, ne uităm așa un picuț și pe rezultate. Iată, Bihorul, Oradea a votat 73%, sper să nu mă înșel, și în total Bihorul a avut un vot de 63,64% pentru Nicu Șordan. Clujul, bineînțeles, a avut 70,16%, pentru că nu e așa. Clujul, în Cluj sunt foarte mulți studenți, inclusiv din Oradea și din județul Bihor. Tot Ardealul a votat, așa cum se vede, și mulțumesc pe această cale și fraților noștri maghiari care au votat atât în Covasna, Harghita, Târgu Mureș, cât și în județele Bihor, Satu Mare, Cluj. Peste tot unde există comunități maghiare au votat în număr foarte mare și maghiarii, și fără votul maghiarilor și al celor din Republica Moldova, mulțumim și fraților din Republica Moldova, nu știu dacă votul nu era foarte, foarte strâns. Era probabil la limită. Așa că mulțumiri maghiarilor din România și românilor din Basarabia. Ce n-am putut să înțeleg, Aradu. Cum ați putut să votați 52,26% cu
acest bagabond, pe cuvântul meu. Deci după ce s-a făcut de cacao și ne-a făcut de râs în Franța și a făcut atâtea tâmpenii în ultima săptămână, voi tot ați pus botul la propaganda rusească. Al lui Georgica Simion a plimbat cu stafia aia de, cum îl cheamă, Georgescu. Peste tot se plimba și voi l-ați votat. Incredibil. Acum, de județele astea mai sărace nu mă mir. Mă bucur că Iașu a votat aproape 60%, 58, mai precis 58,75% cu inteligența, cu Nicu Șordan. Constanța a mai votat, Galațiu cu Nicușor și, bineînțeles, Bucureștiul, în zona Ilfov, nici nu vreau să mă gândesc, Prahova, 52%, da? Dar hai să vedem ce s-a întâmplat în străinătate. Totul e verde, totul e cu Nicușor, inclusiv state din astea îndepărtate, gen Canada, gen Australia, gen Noua Zeelandă. Vedeți aici, Noua Zeelandă, aproape 88% cu Nicușor. Australia, 73% cu Nicușor. Nici nu intru. Uite, până și Rusia. Rusia, 130 și ceva, 133 de voturi, 58,65 cu Nicușor. Vreo 20-30 erau într-adevăr de la ambasadă, dar restul de 100, da? Și voi care trăiți foarte bine, hai să-i vedem noi aici, pe acești oameni care s-au dus în Norvegia, au ajuns în Norvegia, într-o țară foarte bogată, și 50,04% au votat cu George Simion. Suedia, iată, Suedia se știe, a câștigat Nicușor cu 57% aproape, am locuit în Suedia, știu, e o țară foarte inteligentă, minunată, dar și acolo parcă scorul ăsta mi se pare un pic ridicol, aproape 43%, 43%, scuze. În Franța, unde s-a pișat pe voi, românii, dragi români, ați votat cu George Nicolae Simion în proporție de 57%. Rușinică s-a pișat pe voi, adică o să vedeți voi ce o să vă primiți voi de acum încolo prin Franța din cauza lui Berbecul ăsta, pentru că oamenii o să știe că cunosc, văd și ei statisticile astea și o să afle că, de fapt, voi sunteți acolo doar pe interes, să faceți bani, dar sunteți niște oameni care trageți cu Moscova, în direcția asta la altă. Dar mergeți, dragă, în Sankt Petersburg să câștigați un bănuț cinstit sau în Moscova. Ce căutați voi în Franța, în Paris, în Toulouse, în toate cei care ați votat cu nenorocitul ăsta? Pentru că sunt și oameni cu un pic de inteligență, s-au cam trezit în ultima săptămână destul de mulți, dar nu destul de suficient încât să vedem și aceste, Europa toată, diaspora asta care ați mers să lucrați acolo, toate e cu Simion. Au câștigat Simion. Dacă era după voi, ne-ați fi băgat un președinte rus, rusofil, și un premier care e FSB. Da? Pe nenorocitul ăla cu apă zmeură și cânepă, dracu să-l ia, să-l pieptene. L-ați văzut ieri ce fețe băga, li s-au spus, domnule, intri în secția de votare, votezi și vrei să dai interviu de acolo din mijlocul secției de votare? Adică tu candidezi la președinție și celălalt viitor premier Georgescu, Călin Georgescu, ei nu cunosc legea română? Sau dacă o cunosc își bat joc de ea? Adică nu ai voie să dai declarație, trebuie să vină polițistul să-i spună chestia asta. De noaptea minții. De noaptea minții. Spania un procent covârșitor, 68% aproape cu George Nicolae Simion, 68%, într-o țară minunată, într-o țară primitoare, într-o țară cu oameni extraordinari, lucrați pe niște salarii foarte bune, mulți dintre voi. Și ați votat cu George Simion. Dacă nu vă place în construcții în Spania, pe 2-3 mii, 4 mii de euro, mergeți dracului pe câteva sute de ruble și lucrați în căcatul ăla de țară, pe care
îl lingeți în a strigat, în Italia au strigat Rusia, Rusia, Rusia. Bă, oameni buni, pe bune, lucrați acolo milioane de oameni și strigați și țineți în suflet Rusia? Doamne ferește. Italia, la fel, uite, Italia, 66,78%. Peste 2/3. Peste 2/3 în Italia. Germania, o țară extraordinară, 68%. Bă, dar toți proștii ați mers la sparanghel? Nici unul n-aveți acolo, mă rog, nici unul. Mai bine de 2/3 aveți joburi de astea de căcat? De votați așa de căcat cum ați votat acum? Incredibil. Îmi cer scuze pentru limbaj, dar mă simt revoltat. Și Marea Britanie. Deci Marea Britanie 58%, frate. Nu mai zic nimic. Nu mai zic nimic. Doar atâta vă spun că oamenii ăia de acolo nu o să lase lucrurile așa, pentru că oamenii o să afle că ați făcut un asemenea de serviciu Europei și ați votat cu un prorus susținut de un agent sub acoperire rus. Da? Susținuți cu bani. Eu acum sunt curios dacă autoritățile statului o să-și facă datoria și o să cerceteze campania și de unde provin banii, pentru că la finalul săptămânii, parcă joi sau vineri, cei de la Libra Bank, sper să nu mă înșel numele băncii, au blocat niște fonduri fiind suspecte pentru tranzacții frauduloase. Vreo 13 milioane de lei. O să caut informația și vă las link în comentarii. Pe lângă asta, nenicul ăsta în turul 2, din nou, a declarat 0 cheltuieli. 0 cheltuieli. Dincolo de faptul că a făcut foarte mari de servicii României, mai ales în Franța, îmi zicea un prieten, bă, dar cât se uitau la CNews? Ce? Că nu se uitau poate câteva sute de mii. Nu, se uitau câteva milioane, dar problema a fost apoi că întreaga presă franceză, a doua zi, a vuit. Inclusiv Le Figaro. Inclusiv Le Figaro a scris despre delirul nebunului ăsta, care era candidat la președinție cu prima șansă, că avea 41% luat în primul tur. Da? Deci nu vă îmbătați cu apă rece că ați votat acum cu Simen și nimeni nu o să știe de voi. O să știe. Oamenii ăia la care lucrați o să se uite la voi ca la niște oameni de neîncredere. Eu cel puțin dacă ați lucra la mine, așa m-aș uita la voi. Nu se poate așa ceva. Să scuipăm pe valorile europene, să fim niște curve, adică mergem, lucrăm acolo pe bani mulți, dar noi să ne culcăm în minte când ne culcăm în fiecare seară, visăm, avem vise umede cu Putin și cu regimul de la Kremlin. Așa ceva nu se poate și nu o să țină la infinit chestia asta. La nesfârșit n-are cum să țină. La un moment dat o să vă luați în bot. La job, în sistem, acolo, nu toți sunteți cetățeni. 90% care sunteți acolo nu sunteți cetățeni. Vă gândiți că dacă ăsta ne scotea din Europa, voi ați fi venit la pachet cu toții acasă că nu mai aveați niciun drept? Dincolo de faptul că ne făceați și nouă rău, românilor, care ne-ați fi împins să trăim într-un haos. Haos economic, începea un haos economic, un haos social. Am fi ajuns, poate, Doamne ferește, la război civil cu nebunul ăsta, că l-ați văzut că de 2 ori a dat mesaje proclamându-se marele președinte a României. Ăștia sunteți. Să vă fie rușine celor care ați votat cu nemernicul ăsta. Nimic mai mult de atât. Eu sunt pe față cu voi. Iar cei care ați votat și v-ați trezit, ați votat pentru un viitor european, pentru un viitor bun, pentru copiii noștri, un viitor demn, vă salut cu respect pe toți.